Slavă lui Dumnezeu stă în ascunde a lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetele 2. Astăzi, la ora 7:45, adică 8 fără un sfert, seara avem întâlnirea, prima noastră întâlnire de online de întrebări și răspuns. De ceva timp am avut asta în inima, dar a trecut timp până ajungem astăzi. Pentru că am ezitat, am zis ce este mai bine de făcut și în același timp, oare va fi de folos sau nu? Deci îmi pun întrebări să nu fac doar lucrurile pentru a le face, dar deja văd că este de folos pentru mine, pentru că întrebările care le-ați spus, ar trebui să mă rog, să caut Scriptura pentru unele din ele și să descoper anumite lucruri care nu le văzuserăm înainte. Deci, cu siguranță, pentru mine este de folos. Deci, de seara, la 7:45 sau la 8 fără un sfert, va fi prima întâlnire de întrebări și răspuns. Voi posta atât în timpul zilei, voi posta linkul pentru aplicația Zoom. Astăzi o să încercăm să folosim această platformă. Poți să o instalezi, este gratuită. Așa. Și apoi, tot în timpul zilei, voi posta linkul de la întâlnire, deci probabil înainte de 7:45 voi posta, dar vom fi activi la 45, atunci va începe întâlnirea. Dacă nu ai mai folosit această aplicație, să o instalezi în timpul zilei, să te uiți un pic cum funcționează, că atunci să putem începe direct. Un lucru, o rugăminte care am, fi îngăduitor și ai un pic răbdare cu mine. E prima dată când fac asta și atunci să nu pui așteptări, să zic, prea mari. Cred că trebuie să învățăm împreună să facem lucrurile astea mai bine. Dar uneori am văzut noi copiii lui Dumnezeu suntem foarte strict uneori și repede. Uneori nu avem răbdare cu cei din jurul nostru sau cu cei care se implică. Vrem repede rezultate cum vrem noi. Dar în Scriptura vedem chiar oamenii mari lui Dumnezeu au învățat. O să dau un exemplu. În Scriptura îl găsești pe Moise, care vorbea față în față cu Dumnezeu și el trebuia și să judece poporul. Și a fost disponibil, a fost gata să dedice timpul lui, energia lui pentru a judeca poporul. Dar modul cum el face asta la început nu era modul cel mai bun. Și totuși Dumnezeu nu l-a oprit. Dumnezeu l-a lăsat. Dar într-o zi vine socrul lui, Ietro, și spune: ce faci? Și el zice: pe stau aici pentru a judeca poporul. Ei vin la mine și mi-aduc problemele care le sunt și eu trebuie să judec. Și Ietro spune: nu e bine ce faci. Parafrazez acum, o să te duci să citești exact ce se întâmplă. Ietro îi spune: nu e bine ce faci, pentru că te vei obosi și pe tine și pe poporul, că stata de dimineață, toată ziua stata și îi se aducea probleme și el judeca. Și Ietro îi spune: uite ce să faci. Să iei oamenii peste, nu știu, 10, peste 50, peste 100 și pentru lucrurile mici să se ducă la oamenii ăștia care o să apui peste anumite grupări de oameni, doar pentru problemele mari, oameni să vină la tine și Dumnezeu să fie cu tine. Și Moise nu spunea: pe stai puțin, eu vorbesc cu Dumnezeu, eu ce fac? M-a chemat Dumnezeu.
cum îmi spui cum fac nu este modul cel mai bun? De ce nu mi-a zis Dumnezeu? Nu reacționează așa. Învățăm aici. Dumnezeu poate să vorbească cu tine față în față. Sunt lucrurile care nu să ți le spună. El va lăsa un om lângă tine să ți le spună. Și va vedea dacă ai smerenie să primești sau nu. Și Moise a schimbat. A făcut ce a zis Ietro și a fost mult mai bine. Dar la început, deși avea dedicare, dorința de a ajuta poporul, dar modul lui nu era neapărat cel mai bine. Metoda nu era neapărat cea mai bună. De aceea trebuie să fim sperit, chiar când am făcut un lucru pentru ceva timp, să nu ne temem să schimbăm, pentru că s-ar putea că modul cum am început nu era neapărat modul cel mai eficient. Ok, mulțumesc pentru răbdarea ta, pentru înțelegerea ta, dar era important pentru mine de a împărtăși asta. Dar hai să mergem în cartea Esterii și astăzi să vedem un alt lucru foarte important într-o împărație. Tema în această seară va fi și întrebările vor fi în jurul acestui concept de transfer de autoritate în împărație și multe întrebări au fost cum, de exemplu, se face acest transfer de autoritate, cum un creștin astăzi oare poate să aibă autoritatea sau să exercite autoritatea asupra, să zic, întunericului și multe alte întrebări. Asta o să fie pentru diseară. Am văzut că într-o împărație se extinde, regele trece printr-o grupare de oameni pentru extinderea împărația lui, acei oameni primesc un transfer de autoritate. Foarte important. Dar o să vedem, continuăm acum, dar diseară o să revenim și o să răspundem cu ajutorul lui Dumnezeu la cât mai multe întrebări. Dar azi o să vedem în textul un alt fenomen într-o împărație. Un alt fenomen tare interesant. Și care, când nu înțelegem acest fenomen, această realitate, vom face multe greșeli. 1. Vom face multe greșeli. 2. Ne vom plafona în viață. Nu vom înainta, nu vom ajunge unde am fi putut să ajungem. Nu vom dezvolta tot potențialul. 3. Vom fi de multe ori, cum să zic, îngust și limitat în gândirea noastră. Că nu înțelegem ce vom împărtăși în această dimineață și o să înțelegi de ce. Versetul 5. Citim, am stat mult în primele 4 versete. În sfârșit, hai să trecem și la versetul 5, nu? Că de mult ne-a așteptat acest verset. După ce au trecut aceste zile, împăratul a dat întregului popor care se află în capitala Suză, de la cel mai mare până la cel mai mic, un ospăț care a ținut 7 zile în curtea grădinii casei împărătești. La versetul 3. În al 3-lea an al domniei lui a dat un ospăț. Există, într-o împărație, există ospăț și ospăț. Într-o împărație, același cuvânt poate să reprezinte două realități diferite. La versetul 3 avem un ospăț. Avem un eveniment care se numește ospăț. La versetul 5 avem un eveniment care se numește la fel ospăț. Dar dacă le compar, nici nu există termen de comparație. În primul rând, primul ospăț de la versetul 3 durează 180 de zile. Ospățul de la versetul 5 durează doar 7 zile.
Și unul zice, tu zici doar 7 zile, m-aș bucura să fiu un ospăț de 7 zile. Dar nu se compară cu 180 de zile. Nu există termen de comparație. O săptămână și jumătate de an nu se compară. Dar amândouă se numește ospăț. În termen de timp sunt diferite. În termen de locație sunt diferite. Pentru că la versetul 3, ospăț la versetul 3, Biblia zice, ei s-au adunat, s-au strâns înaintea lui. Erau în prezența regelui. La versetul 5, ospățul a fost dat în curte gradinii cate împărățești. A fost în exterior, în curte. Nici nu știu dacă l-au văzut pe regele în zilele respective sau dacă l-au văzut doar trecând așa. În curte, nu înaintea lui, nu în prezența lui. Și o altă diferență. Ospățul de la versetul 3 este un ospăț cu o revelație, o descoperire. Le-a arătat slava sa, bogăție împărăție. Ospățul de la 5 văd într-adevăr ce este în curtea a împăratului, dar ei n-au acces la cele comori sau bogății care regele le-a arătat 180 de zile. Pe ei a avut, chiar dacă regele, și nici nu vedem că regele zice, hai să vă arăt, nu, nici nu le arată, dar chiar dacă le-ar fi arătat, în 7 zile tot nu ar fi putut să le arate ce a arătat la 180 de zile. Și totuși ambele evenimente tare diferite se numesc ospăți. Au un lucru în comun, dar sunt tare diferite. Se numesc ospăți amândoi. Există ospăți și ospăți. Există creștini și creștini. Există credință și credință. Există rugăciune și rugăciune. Același cuvânt, dar care reprezintă realități diferite. Cei care au fost 180 de zile să vadă slava împăratului, când le vorbești de un ospăț de la împărat, se gândesc la anumite lucruri. Cei care au venit doar la cele 7 zile în curtea împăratului, când le vorbești de un ospăț, se gândesc la anumite lucruri. Cu alte cuvinte, experiența ta determină definiția care îi dai cuvintelor. Problema însă este când definiția sau înțelegerea ta unor cuvinte, cum este credința, cum este rugăciune, cum este cerul, când este, cum să spun, că la tine este o definiție finală și crezi că e numai asta, te plafonezi. Pentru că același cuvânt conține alte lucruri care nu l-ai experimentat. Cuvântul ăsta, rugăciune, conține experiențe care n-ai experimentat. Și tu înțelegi de fapt rugăciune bazat doar pe ce ai experimentat. Nu foarte mult pe ce ai auzit. Că ce ai auzit, dacă este doar informație și nu este confirmat prin ceva real care ai trăit, dispare sau sunt doar concepte, dar care nu înseamnă prea mare lucru. Când Ilie este arestat, vine un soldat. Ca asta trebuie să citesc. Împărație și împărație, rugăciune și rugăciune. Rege, doi împărați. Asta trebuie să fie la doi împărați. Versetul 2 împărați, capitolul 1, versetul 11. Azia a trimis din nou, versetul 9, a trimis la el, adică la Elie,
o capetenie peste 50, cu cei 50 de oameni, capetenia aceasta s-a suit la Elie, care ședea pe vârful muntelui și a zis, omule lui Dumnezeu, împăratul a zis, coboară-te. Deci această capetenie se uită la Elie, zice, omule lui Dumnezeu, coboară. A folosit termenul ăsta, omul lui Dumnezeu, da, ok. Ilie a răspuns capetenie peste 50. Dacă sunt un om al lui Dumnezeu, ce îmi place de omul ăsta. Zice, dacă sunt un om al lui Dumnezeu, tu m-ai chemat om al lui Dumnezeu, dar dacă sunt un om al lui Dumnezeu, vreau să înțelegi că dacă sunt un om al lui Dumnezeu, nici n-ai fi îndrăznit să vii să vorbești cu tonul cu care vorbești. Noi citim acolo, dar sunt sigur a venit cu un ton de genul, coboară-te. Cu un ton așa. Un ton cu care nu vorbești cu adevărat cu un om al lui Dumnezeu. Deci, deși soldatul, șeful capetenia, îl cheamă om al lui Dumnezeu, Ilie are un alt înțeles acestui cuvânt. Deși același expresie, om al lui Dumnezeu. Și Ilie spune, dacă sunt un om al lui Dumnezeu, să se coboară focul din cer. Să te mistuie și pe cei 50 de oameni, și pe tine și pe cei 50 de oameni ai tăi și s-a coborât foc din cer și a mistuit pe el și pe cei 50 de oameni ai lui. Când soldatul a zis, hei, omul lui Dumnezeu, împăratul a zis, coboară-te. A zis omul lui Dumnezeu, dar dacă știa, un om al lui Dumnezeu, din cauza transfer de autorități, e mai puternic decât o armată. Când al treilea a venit și a văzut cadavre arse, a primul set că regele a trimis o dată, a doua oară. Și cel care vine a treia oară, uite ce face, vine și zice așa. Al doilea vine, face același greșeală. A treia capetenia, la versetul 13, zice așa. Ahazi a trimis din nou a treia capetenie peste 50 împreună cu cei 50 de oameni săi. Aceasta a treia capetenie peste 50 s-a suit la sosire și a plecat genunchi înaintea lui Elie și a zis rugându-l, omule al lui Dumnezeu, te rog viața mea și viața acestor 50 de oameni slujitorii tăi să fie scumpă înaintea ta. Iată s-a coborât foc din cer și a mistuit pe cele din tâi două capetenie peste 50 și pe cei 50 de oameni al lor. Dar acum, viața mea să fie scumpă înaintea ta. Când el a venit, a văzut prima capetenie, a doua cu oamenii lor calcinat acolo, a înțeles că asta e puțin. Ok, primul n-a știut, al doilea n-a învățat nimic. Hai să învăț și eu ceva. N-a mai venit să spune, omul lui Dumnezeu, coboară-te. S-a pus în genunchi și a zis doar, suntem slujitorii tăi, viața noastră să fie scumpă înaintea ta. Și Dumnezeu intervine și spune lui Ilie, îngerul Domnului a zis lui ei, coboară-te împreună cu ei, n-ai nicio frică de el. Ilie s-a sculat și a coborât cu el la împărat. Cum a reușit al treilea să facă Ilie să se coboare, să se ducă? A avut un alt înțeles de ceea ce este un om al lui Dumnezeu. Nu numai că l-a chemat om al lui Dumnezeu, dar s-a purtat cu el, a avut atitudine care se cuvine unui om al lui Dumnezeu. El a înțeles mai bine ce înseamnă om al lui Dumnezeu. Primele două, primul n-a înțeles nimic, al doilea n-a învățat nimic. Deși este același cuvânt. Îmi place răspunsul ăsta. Tu spui că sunt un om al lui Dumnezeu, ok, dacă sunt, hai să-ți arăt ce înseamnă asta. Să se coboară foc din cer. Există ospăți și ospăți. Și problema este cei care au fost la ospățul din capitolul 3. Dacă cumva
ar povesti la cei din ospăt din capitolul 5 ce au trăit, ce au văzut. Cei de la al doilea ospăț s-ar putea să nu creadă. S-ar putea să spui, păi stai puțin, și noi am fost la ospăț, tot organizat de împărat, dar n-am văzut aia, nu a fost așa, nu a durat așa de mult, tralala, tralala. Așa este. Spui, de exemplu, un creștin, când te rogi se poate întâmpla asta și el, pentru că nu a văzut niciodată asta, nu, n-are cum, nu știu ce. Nu, există rugăciune și rugăciune. Există omul lui Dumnezeu și omul lui Dumnezeu. Există ospăț și ospăț. Același cuvânt, dar care reprezintă realități diferite. Când nu înțelegem asta, ne certăm. Ne certăm pe cuvinte. Pentru că același cuvânt înseamnă un lucru, dar înseamnă și un lucru mai adânc. Unul vorbește de un aspect acestui cuvânt, celălalt vorbește de un alt aspect același cuvânt, începe ceartă. O să mă opresc aici. Există ospăț și ospăț. Există credință și credință. Există rugăciune și rugăciune. Există creștini și creștini. Provocarea este să caut, nu să rămâi doar la definiția de la versetul 5 a ospătului. Dar să mergi și să cauți, să înțelegi și definiția versetului 3 a ospătului. Și atunci vei înțelege atât cei care sunt la ospăt de 7 zile și cei care au fost la ospăt de 180 de zile. Atunci intervine înțelepciune. Suntem mai înțelepți atunci, pentru că știm ambii, sau cum se zice. Ok. Dumnezeu să te binecuvânteze și ne vedem, ne auzim diseară la sesiune de întrebări și răspuns. Que Dieu te bénisse.